Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Suntem în cartea Judecator, capitolul 15 și versetul 13. Voi citi din nou. Ei au răspuns, nu vrem numai să te legăm și să te dăm în mâinile lor, dar nu te vom omorî. Și l-au legat cu 2 funi noi și l-au scos din stâncă. Am văzut că această imagine în viața lui Samson, unde se mută, schimbă locația, hotărăște să locuiască în alt loc. Și acel loc se numește Crăpătura Stâncii. Am vorbit îndelungat de faptul că nu este anodin, nu este întâmplător, pentru că vedem în viața multor slujitori al lui Dumnezeu, inclusiv în viața Domnului Iisus, aceste momente unde se retrageau într-un loc desert sau pustiu, dacă vrei, și acea retragere nu era, cum să spun, un fapt banal, dar era o retragere pentru un scop spiritual. Am vorbit în mai multe proteine despre asta, nu să mă întorc, dar înțelegând această dimensiune unde a se muta, a hotărât de a locui într-un alt loc, a se retrage, a sta în stâncă. Dacă ne vorbește de momentul unde omul se retrage pentru a sta singur, pentru a căuta pe Dumnezeu, pentru a avea comuniune cu Dumnezeu, întâlnire cu Dumnezeu, dacă privim acest eveniment din această perspectivă, e foarte interesant să observăm un lucru. E foarte interesant să observăm un lucru. Și anume, dacă te uiți de când a început această ceartă cu filisteni, mișcarea a fost mai degrabă Samson care s-a dus către filisteni, căutând un motiv de ceartă, care a avut și motiv de ceartă care a creat o altă ceartă și o altă ceartă, un alt răspuns din partea lor, un alt răspuns din partea lui și tot așa. Dar aici ajungem la un punct unde când el se retrage la stâncă, este căutat, este găsit și îmi vine să spun este întrerupt din ceea ce face acolo. Nu este lăsat până, hai să zic așa, el hotărăște, ok, gata, am petrecut destul timp aici, în Crăpătura Stâncii, hai să mă întorc. Nu. Este găsit chiar acolo. Este căutat chiar acolo. De aceea spun, este întrerupt chiar acolo. Și azi, poate mâine, aș vrea să-ți vorbesc despre acest fenomen
la care cu siguranță ce s-a întâmplat, dacă ai fost atent, e un fenomen extrem de interesant. Ai, extrem de interesant. Și sunt lucruri care sunt interesant de observat. Nu ți s-a întâmplat fenomenul următor, unde te rogi, dar în acea zi, din anumite motive cunoscut de tine sau poate necunoscut de tine, rugăciunea ta are o altă adâncime, rugăciunea ta are o altă profunzime și chiar ești conștient de acel lucru. Și când tocmai parcă avionul rugăciunile tale era să decoleze, să zboare, dacă pot să-mi permit această expresie, tocmai atunci cineva te-a sunat, cineva a batut la ușa, cineva te-a căutat, un copil a venit că a avut nevoie de cutare, soția, soțul, cineva a venit și te-a întrerupt. Nu e niciodată întâmplător. Mai ales când trăiești o anumită experiență. Fii sigur, e important să înțelegi când înțelegi acest fenomen, vei înțelege de ce oameni de statură spirituală, când voiau să se roage, bun, îmi vine să zic în mod serios, dar nu este cuvântul cel mai potrivit, pentru că dacă zic vreau să se roage în mod serios, e ca și cum zic, aveau și un mod mai puțin serios. Nu e vorba de asta. Când vor să se implice în rugăciune la o anumită intensitate, hai să vorbesc așa, la o anumită intensitate făceau un lucru, se retrageau, se izolau, unde erau greu de găsit. Sunt mai multe motive, dar unul din motiv își luau măsuri să nu fie întrerupt. Ai. Pentru că dacă, de exemplu, ești în camera ta, dar știi că copiii sunt în sufragerie, știi că soția este în bucătărie, n-ai luat măsuri să nu fie întrerupt. Pentru că dacă rugăciunea ta la un moment dat urcă la o anumită dimensiune, vor fi automat forțe care îi vor activa, vrei nu vrei, nici ei nu vor ști de ce tocmai în acel moment o să aibă nevoie de tine. Deci când vrei să ridici rugăciunea ta la un anumit nivel, de aceea ai nevoie de izolare. Unul din motive este acesta. Dușmanul, întunericul, nu se uită la cum te rogi tu. Se uită la fenomenele care le provoci din cauza rugăciunea ta. La asta se uită, la ce se întâmplă în nevăzut, la mișcările din nevăzut. Și când văd anumite mișcări, ei deja își dau seama. La fel cum, de exemplu, te plimbi afară, vezi nor, vezi vânt. Nu a venit încă ploaie, dar știi deja că ploaie vine. La fel și ei pot observa atmosfera ta spirituală, pot vedea anumite mișcări. Și când le văd, zic, dacă continuă asta, iată ce se va întâmpla. De aceea trebuie să fie întrerupt. Ai. Unii dintre voi înțelegeți foarte bine ce spun, pentru că ați trăit asta de câteva ori. Dacă nu ai trăit încă asta, mai trăiește, vei trăi. Mai trăiește, dar caută mereu să ridici intensitatea rugăciunii tale. Vei trăi ce înseamnă să fie întrerupt, să fii scos de o stare, de un loc, pentru că dușmanul tău, dușmanii tăi invizibili este frică.
de ce s-ar putea întâmpla. Ok. Mâine o să ne uităm la un text foarte clar. Un alt exemplu, nu doar la Samson. La Samson nu este așa explicit. Trebuie citit printre rânduri ca să vezi că el este întrerupt. Pentru că s-a mutat în capătura stâncii, nu a plecat de acolo, s-au dus ei să-l caute acolo. S-au dus ei să alege acolo. Pare anodin, dar dușmanii tăi, totuși există anumite lucruri de care le este frică. De aceea când mergi într-o anumită direcție, n-am încotro, trebuie să facă tot ce le stă în putere pentru a te opri. O să continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.